Echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vorbim despre partea științifică a telepatiei, legăturilor energetice și vampirismul emoțional. Știu, sună foarte ciudat și mai ales sună ciudat să vorbesc eu despre ele, pentru că eu nu cred în ele. Dar nu mă refer la faptul că nu cred prin negare, ci pur și simplu m-a preocupat și pe mine, cum preocupă pe toată lumea, doar că eu am căutat explicațiile reale în spatele unor suprainvestiri a unor fenomene și mecanisme psihologice normale. Vampirismul emoțional, de exemplu, este trăirea pe care o are o persoană într-o relație cu o persoană toxică. Este acea senzație de secătuire în urma unui contact prelungit cu o persoană toxică. O persoană toxică, respectiv o persoană lipsită de empatie. Subliniez acest lucru pentru că este demonstrat științific că în contact cu o persoană lipsită de empatie, care, așa cum spuneam și în edițiile anterioare, trăiește acel vid intern, vidul în absența empatiei, care permite și păstrează numai ura și furia. Însă, față de emoțiile pozitive, funcționează ca un fel de gaură neagră. Asoarbe tot și nu iese nimic. Cum într-o ediție anterioară am făcut exemplul cu mâncarea, că mănâncă și nu se satură niciodată, ei bine, acești oameni care nu au empatie, cel mai mult le este foame de emoții pozitive, pentru că este singurul lucru pe care nu îl au ca resursă în ei. Știu că nu-l au, își dau seama, simt că nu-l au, se simt inadecvați, urăsc faptul că nu au empatie și își atrag și își țin pe lângă ei persoane empatice ca să le folosească și să le dreneze de energie și de empatie. Legăturile energetice. Mă refer la aceste 3 concepte pentru că m-a întrebat cineva ce părere am despre ele și am vrut să le detaliez în această ediție pentru că simt nevoia să clarific lucrurile acestea, simt nevoia să le dezbrac de un mister paranormal care nu se regăsește nicăieri. Cât timp rămânem ancorați în ideea că se întâmplă ceva spectaculos, de neînțeles, ceva care are control asupra mea, în absența acordului meu, în absența conștientizării mele, suntem vulnerabili și victime sigure către sau față de psihopatie, sociopatie, implicit șarlatanie. Vampirismul emoțional se referă exact la aceste persoane toxice, psihopate, lipsite de empatie, care drenează toată energia pe care o au persoanele empatice. Pentru că persoanele empatice sunt darnice, zâmbesc, sunt calde, sunt primitoare, vor să ajute. Toate lucrurile acestea înseamnă energie, înseamnă implicare, dedicare.
Este o ofertă emoțională pe care o face orice om empatic atunci când intră în relație cu un alt om. Indiferent că este empatic sau neempatic, este natura umană, împărtășirea, relaționarea. O persoană care are multă empatie are această deschidere către ceilalți oameni, pentru că se simte în siguranță să o facă. Și este ca un licurici în noapte pentru cei care în interiorul lor au vid. Și trebuie să absoarbă licuriciul acela ca să poată, pentru o perioadă cât de lungă posibil, să facă lumină în întunericul lor. Acest comportament din partea empaticului, care cere energie de a da, de a iubi, de a înțelege, de a tolera, de a răbda, de a aștepta, este energie pe care o împărtășește în mod normal, doar că în relația toxică ajunge să o doneze. O scoate din sine și o oferă. Și scoate din nou și o oferă, și scoate din nou și o oferă. Tot acest scos și oferit în relația umană se întoarce și formează un flux. În relația umană sănătoasă, unul dă, celălalt primește, cel care primește dă înapoi și cel care a dat primește. Și atunci este un flux în care această energie circulă de la unul la altul și se îmbogățește. Îi oferi ceva celălalt zâmbește, mulțumește, primește, se bucură. Bucuria celuilalt înseamnă și bucuria noastră, că înseamnă că am oferit și am făcut un bine. Și suntem mulțumiți de noi. În relația toxică cu o persoană care are vid în interior, doar se duce. Nu mai vine nimic înapoi. Bine, vine negativitate. Vine negativitate. Și cere și mai mult, și mai mult, și mai mult, și dai și mai mult, și mai mult, și mai mult, până obosești. Multe persoane se declară secătuite. Tocmai de aceea a existat acest termen, jurnalistico-hollywoodian de vampirism emoțional, în sensul în care, în contact cu astfel de persoane, persoanele foarte empatice ajung să fie drenate foarte repede și foarte mult, ajung foarte repede la epuizare, mai ales după o perioadă destul de lungă, când deja cunosc persoana și știu ce le așteaptă, știu ce urmează. Și atunci se creează această conexiune, pentru că conexiunile între oameni, deși teoretic este crezut că se realizează numai între cei care se iubesc sau între persoanele care aparțin aceleiași familii, este fals. Noi ne conectăm aproape la toți oamenii pe care îi cunoaștem, chiar și dacă îi vedem o singură dată în viața noastră. Doar că atât timp cât avem un contact mai mare, mai prelungit, un interes mai mare, pe o perioadă de timp mai lungă, cât timp învățăm ritualurile, obiceiurile persoanei celelalte, știm la ce să ne așteptăm, știm ce urmează să se întâmple, știm ce putem primi și ce nu putem primi, ni se face cam clar care este rolul nostru în acea relație. E bine, această conectare devine din ce în ce mai profundă. Ca atare, este suficient să mă gândesc la persoana respectivă ca să simt aceleași trăiri pe care le-aș simți de parcă persoana ar fi prezentă. Este un fenomen psihic prin care noi ne inducem starea pe care o avem. Chiar și starea de oboseală, pentru că starea de oboseală este o supra-solicitare și în același timp vine pe o deznădejde, o demotivare
În relația cu o persoană toxică știu, după ceva timp în care am epuizat foarte multe resurse, foarte multe strategii, foarte multe încercări, la un moment dat știu ce urmează să se întâmple. Știu că iar o să-mi ceară, nu mai am chef, am obosit, nu mai îmi vine, nu mai pot, simt că nu mai am de unde. Ca atare, numai gândul la persoana respectivă sau mă aflu într-un loc în care trebuia să merg cu persoana respectivă sau am fost acolo cândva cu acea persoană sau un cuvânt, ceva ce a folosit care mi-a rămas în minte pentru că mi l-a repetat de prea multe ori, pentru că m-a speriat, pentru că m-a uimit. Da? Toate acestea sunt metode pe care persoana toxică le folosește pentru dominare și control. Este modalitatea prin care se inserează în conștientul nostru, sau inconștient mai precis, și funcționează și rulează în permanență. Informațiile astea rulează în permanență. Dacă trăiești cu cineva, nu știu, 2 ani de zile, de exemplu, zi de zi, noapte de noapte, împărășești toate secretele, ești sincer, mergi printr-o grămadă de locuri, îți creezi amintiri, îți creezi ritualuri, obiceiuri, cunoști foarte mult. La un moment dat, chiar dacă persoana nu mai este acolo, rămâne cumva să funcționeze în mintea noastră ca și cum ar fi acolo. Se numește permanența obiectului. Știu, sună urât, permanența obiectului, pe de altă parte noi gândim în imagini și reprezentări. Iar atunci când cineva nu este lângă noi, avem doar o imagine și o reprezentare a persoanei respective. Mă refer, în exemplul pe care l-am dat mai devreme, la puterea obișnuinței și la faptul că atâta timp cât permitem unui alt om să facă parte din viața noastră la fiecare suflare, ca să zic așa, ne cunoaștem mai bine decât ne cunoaștem noi, iar lucrurile pe care le folosește, le va folosi în propriul său beneficiu și în detrimentul nostru. Ca atare, senzația pe care o creează de telepatie, m-am gândit la tine și ai apărut, m-ai sunat sau nu sunt telepatii, ci sunt reacții la această conectare despre care am vorbit mai devreme. Când ne conectăm la cineva, nu ne conectăm doar teoretic, ci ne conectăm psihic și emoțional. Împărtășim această energie a entității formate din relația noastră. Nu este o energie separată care bântuie ca o stafie prin lume, da? Ci este o energie care face parte din noi. Felul în care mă simt în prezența cuiva, amintirile pe care le am însăși, ce a însemnat pentru mine din punct de vedere psihoemoțional, ce am gândit, ce am crezut, ce am interpretat, ce am păstrat pentru mine și ce am investit emoțional, ce am simțit. Iar ceea ce am simțit în situația dată, în exemplul pe care l-am dat mai devreme, este manipulare pură. Pentru că atât timp cât vorbim despre persoane toxice, nu avem o conectare reală, ci avem o ofertă prea mare de informații către o persoană care le folosește în scopul de a dobândi ceva. Control de obicei și pe lângă control și alte lucruri depinde de fiecare persoană și depinde de scopul relației. Ca atare, aceste fenomene, telepatie, legături emoționale, vampirism energetic, au legătură clară, directă, aș putea să zic unică, cu toxicitatea, cu nivelul
până la care poate merge manipularea psihopatiei. Așa se simte. Pătrunde peste tot, în gândurile dumneavoastră, în emoțiile dumneavoastră, pătrunde în așa fel încât rulează fără acordul dumneavoastră. Tocmai asta face persoanele toxice să fie periculoase. În funcție de naivitatea persoanei empatice, lucrurile astea se pot întâmpla cu efecte dramatice. Pentru că oricum putem fi furați de acest miraj al psihopatiei. Oricum. Însă, ține de noi până unde. Dacă noi nu avem un filtru la care să spunem până aici, de aici încolo e prea mult, mă simt intruzat. Să fii tot timpul cu mine oricât ar fi de plăcut, totuși este prea mult. Trebuie să avem acest simț al realității. Eu una îl numesc bun simț. O limită de bun simț. Adică o persoană sănătoasă, armonios dezvoltată, chiar dacă are empatie, pune limite de protecție. Cu cât are mai multă empatie, cu atât limitele trebuie să fie mai puternice și mai la distanță. Adică protecția să fie și mai mare. Asta nu înseamnă să stea toată lumea afară și să nu aveți încredere în nimeni și să nu dați voie și să nu vă dați voie la experiențe plăcute de împărtășire și atașament. Însă, împărtășirea și atașamentul sănătoase nu se simt intruzive. Nu mi-apar imagini cu cineva în minte și nu mă simt secătuit de energie atunci când nu e lângă mine. Sunt cei mai puternici și buni indicatori să știu că lucrurile au mers prea departe și că trebuie încheiate. Nici nu vreau să încep să enumăr pericolele la care se expun astfel de persoane și nici nu vreau să-mi imaginez sau să încerc să previzionez cam până unde se poate merge. Cred că faptul că am discutat despre asta este suficient cât să înțelegem că avem nevoie de limite, limitele ne protejează și mai mult decât atât, limitele ne dau raportul real a ceea ce este sănătos, ceea ce este manipulare sau și toxicitate. Limitele ne ajută să ne oprim până nu e prea târziu și să ne oprim înainte să se producă un pericol, o dramă sau un deficit serios. În speranța că a răspuns întrebărilor dumneavoastră această ediție, îmi doresc să aveți relații sănătoase și să dați curs relațiilor sănătoase și să învățați să vă protejați de astfel de fenomene care nu vă aduc niciun bine în viața dumneavoastră. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.